dimineața din nou, sper că v-ați odihnit. Mulțumesc mult pentru seara minunată de ieri. Astăzi vom avea o prezentare, spun eu, foarte interesantă. Așa intuiesc că va fi foarte interesantă. Cum vă spuneam în prima zi, domnul Dan Fotescu ne-a sprijinit și în momentul în care am elaborat Ordinul 1136, deoarece forma inițială era una nu foarte profesionistă din punct de vedere al tatuajului și body piercing-ului, noi ne știm foarte multe despre acest domeniu. Iar astăzi a venit să ne prezinte practic ceea ce se întâmplă într-un astfel de cabinet. Pentru că atâta timp cât nu știm cu exactitate tehnic ce se întâmplă acolo, este greu să aplici pur și simplu partea legală fără să știi ce ar trebui să fie în spatele tuturor acelor prevederi. Mulțumesc și așteptăm!